Matei. Bună, mami. Ce faci tu, mama? Mateiuțu? Frumușelul? Matei? Matei? Ești gânditor, mama? Cum? Ești gânditor, mama? Ești gânditor, mămica? Vorbești cu mami? Ce-i spui tu lui mami? Matei? Mami? Ce faci tu, pipilicul meu? Ce faci, mami? Nu vrei să te uiți la mama? Nu vrei să te uiți la mama? Matei? Mami? Hai, spune ceva lui mami. Spune ceva lui mami. Spune ceva lui mami. Îi spui? Îi spui ceva lui mami? Că sughiți? Cum te-a apucat așa dintr-o dată? Nu-ți place când sughiți, mama? Nu-ți place? Hai să te iau, mama, brățică, gata.